Salut tuturor și bine m-am regăsit la un nou episod din Cariera cu FCSB. Avem lucruri de făcut astăzi și mi-ați oferit foarte multe sugestii și de transferuri și ce să fac cu Budescu și cu cashier-ul. Din păcate mi-ați zis foarte mult să dăm la contract negotiation și să încercăm să-i dăm o contraofertă, dar nu mai putem pentru că abia ce am discutat cu el, vedeți că nu mai putem să-i oferim absolut deloc nicio ofertă de un contract nou. Aceeași chestie se întâmplă și pentru cashier-ul, deci din păcate nu putem să vorbim cu ei. Să sperăm că în iarnă s-ar putea să vorbim cu ei, nu știu, vedem. Dacă e să-i pierdem gratis, o să fie nasol. Așa că o să-l pun pe transfer list și pe cashier-ul și pe Budescu, dar sper totuși să se rezolve chestia asta cu contractul. Urmează meci cu CFR și terminăm perioada de transferuri. Deci cam asta e echipa până în perioada de iarnă și eu zic că este foarte ok. Avem foarte multe poziții acoperite, să zic așa. O să facem și pe Haruț desigur acolo. Bum, am pus 2 ochi pe 3 jucători, să zicem așa. Din păcate nu avem scout la toți. La Băluț avem scout pentru că știți că vorbisem de episoadele trecute, că am pus ochii pe el. Și de asemenea mai avem aici 2 jucători foarte interesanți. Un jucător care este într-o formă foarte bună în realitate și anume Ronaldo Deacono și poate, văd că poate juca cam KM și KDM. Și de asemenea mama este Kirikeș, Vlad Kirikeș. Nu știu dacă ne-ar trebui neapărat acolo un fundaș, o să mă uit exact, dar ar fi foarte frumos să revină Vlad Kirikeș, gen, nu știu, facem un schimb cu Vinicius, mai dăm o diferență de, nu știu, 500.000 și poate l-aducem pe Kirikeș, care o să fie un super transfer și o super revenire. Și nu putem să zice că nu ar fi realistă, pentru că Kirikeș chiar a fost acolo forță pentru Steaua în perioada când juca cu Ajax, cu Chelsea, și ar fi o super revenire. Și de asemenea Tudor Băluță, mulți mi l-ați recomandat că crește foarte mult. Mi-a zis un băiat în comentarii că a crescut până la 91 OVR, dar să am grijă la development. Eu zic că am putea să încercăm niște oferte. Începem așa de început de episod. Hai să vedem cu Vlad Kirikeș. O să-l dăm pe Vinicius plus 800.000. Hai să vedem. Nu, nu-l vrea pe Vinicius. Ok, Sassuolo, ce-mi faci, tati? Măsești de bani? Ok, dăm un Radunovic. Ce părere aveți? Dăm un Radunovic și 450.000. Habă că v-am dat. Ia uite mă că nu vor nici pe Radunovic. Băi, n-ai mă șarlatan de la Sassuolo. Hai să scoatem. Dacă scoatem 1.500.000, îl luăm pe Kirikeș, dar văd că nu prea scad deloc băieții. 1.600.000, au zis că se mai gândesc. Da, în același timp, n-au apucat să vă vorbesc, am vrut să-l aduc pe Stanciu în locul lui Budescu, acolo era o super revenire, dar din păcate este prea scump, este mult prea scump, 17 milioane Nicolae Stanciu, dar poate sezonul următor, cine știe. Hai să vorbim cu Tudor Băluță, pentru că practic o să fie, cred că, cea mai mare achiziție din acest sezon. Primul jucător din Premier League care vine la FCSB. O să îl oferim pe Nedelcu la schimb și o să ziceți de ce îl ofer pe Nedelcu. Nedelcu este puțin mai bătrân decât el, cu 2 sau 3 ani. Nedelcu are mai puțin OVR, are mai puțin potențial, are o cotă bună, 1.800.000. Și nu mi-a plăcut foarte mult de el, adică la modul am jucat un meci cu el și mi s-a părut foarte lent. Nu știu cum ar fi Băluță, eu zic că ar fi mult mai bun Băluță, 22 de ani pentru Tudor Băluță. Să-i mai dăm 3 milioane în plus, 3 milioane, nu știu ce să zic. Nu știu, hai să-i dăm 2.500.000, dar cred că o să 700.000, o să vrea mult mai mult. Nu-l vor pe Nedelcu. Îmi cam dă planurile peste cap chestia asta, pentru că Nedelcu era acolo o monedă de schimb. Hopa, îl vor pe Radunovic. Radunovic se duce în Premier League. Hopa. Bă, vezi că ar fi tank. Vezi că ar fi tank chestia asta. 3 milioane plus Radunovic. Bă, nu scad ăștia de la Brighton. Brighton care are un sezon foarte bun în realitate. Are multe meciuri câștigate. 3.500.000 plus Radunovic. N-ar fi rău. Bă, vezi că n-ar fi rău. Hai că îi dăm accept. Băi, ci fete, îi dăm accept. Că eu zic că e un preț bun pentru Băluță. Acum o să fie o problemă cu salariul, pentru că el are foarte mare salariu acolo.
vă dați, oh, vrea important. Bă, tati, o să fie crucial. O să fie crucial. 3 ani de zile, cred că am putea să-i dăm 4. Acum nu știu cât de realist este acest transfer. Pentru că Tudor Băluță clar e peste nivelul ligii 1. Vrea 14.000, dar cine știe? Bine un sezon, două, după aia pleacă într-o ligă mai mare. Și mai are Ronaldo Deaconu aici care a rămas, dar nu știu dacă le mai permite chiar atât de mult bugetul. Aș mai vrea să păstrez vreo 3 milioane până în perioada de iarnă, pentru că poate aducem ceva așa liber de contract și avem nevoie de bani. Hai să vedem ce zic ăștia cu Kirikeș, 1.800.000. Bă, am putea să-l aducem pe Kirikeș. Am putea să-l aducem pe Kirikeș, dar clar trebuie să-l dăm pe Vinicius. O să lăsăm momentan așa și vedem cum facem. Vedem aici cine pleacă la națională. Tudor Băluță, Florin Niță, Dejan Sorescu, Cordea, Tavi, Olaru, Budescu și Panțuru. Cheșeru? De ce nu-i convoca Cheșeru, care e unul dintre golghetere acolo? Țin minte că are foarte multe goluri. Și de asemenea, Florinel Coman. Unde-i Coman? Wow, surprize aici. Surprize, surprize. A venit și scouterul pentru Ronaldo Deaconu. Bă, n-ar fi rău, dar sincer am putea să luăm și în perioada de iarnă. Nu cred că ar crește foarte mult prețul lui. Și știți de ce nu voiam eu să mă duc direct pe el? Îmi aduc aminte. Mai are 11 luni din contract și s-ar putea să luăm gratis în perioada de iarnă. Așa că nu o să-l iau acum. Îl lăsăm aici și în iarnă s-ar putea să luăm gratis, ceea ce e super tare. Vreau să schimb puțin kiturile. Budescu, cred că ar merita numărul 10, Budescu. Cred că ar fi bun acolo de numărul 10. Luradu nu vreau să-i dau. Florinel clar trebuie să fie 7. Olaru este 27. Nu prea ar merge Olaru. L-aș vedea un număr 8 mai mult pe Olaru. Cred că este destul de potrivit. Tavi, parcă... Da, 9 avea Tavi. I s-ar potrivi mai bine lui Cheșerul 9, dacă mă întrebați pe mine, dar nu o să-i schimb. Cheșerul ce are? 28. Da, Cheșerul parcă ar fi mai bine un 11 sau un 9, a zice eu. Băluță clar este un număr 6, da, zic eu, da, 6. Sorescu îi dăm, are 2, e ok. Cristi ar trebui să aibă tot așa, vrea 17, mi se pare că are și în realitate, o să-i lăsăm 17. 3 Panțăru, Cordea nu prea mai contează de aici și nu mai schimbăm. Dar da, am schimbat numerele importante. E acolo o mică problemă cu Tavi și cu Cheșerul, dar să zicem că e ok. Și noi am dat Luradu. Luradu îi dăm numărul lui Denis Man, 98, chiar dacă are Cordea, sau îi dăm 99, are Andrei Vlad. 97 pentru Radu, ca să nu se certe nici cu Vlad, nici cu Cordea. Vine meciul cu CFR Cluj și punem cea mai bună echipă la bătaie. Cea mai proaspătă echipă cu toate transferurile, cu tot ce trebuie. Băluță este titular, debutează și acesta. Trebuie să facem și o bancă de rezervă foarte competitivă aici. Și cred că o să fie o problemă că sunt mulți jucători buni aici. Da, cam asta este banca de rezerve, nu mai punem pe Vlad. O să joace și Vlad, dar în meciurile cu echipe mai slabe. Clar avem nevoie de Niță pentru meciul cu CFR. CFR este pe locul 4, 12 puncte pentru ei. Cheșeru este golgheter, da? Ei îl au pe Fofana, uite și pe Budescu cu 3 goluri. Cheșeru nu știu dacă să joace. Hai să-l punem pe Cheșeru titular și îl schimbăm probabil minutul 60, ceva de genul, să vină proaspăt Radu acolo. Haide să-i dăm drumul la acest derby. Începe partida, jucăm în Gruia, băieți și fete, la Cluj, frumos aici, deci au un avantaj cei de la CFR Cluj, nu știu ce echipă au totuși. Vedem aici clasamentul, cine câștigă o să se apropie foarte, foarte repede de farul. Vedem campionatul, vedem și echipele și vreau să văd ce echipă are CFR Cluj. Poate a mai adus ceva în plus acolo. Vedem jucătorii noștri, ăla cred că e Cheșerul din stânga, care și bentița aia la mână.
Vedem echipa lui CFR Cluj, Bălgrădean, Susiș, Burcă, Sestor, Ștefan, Rodriguez, Fofana, Păun, Chipciu, Alibec și Costache. Manea este doar rezervă. Da, nu văd foarte multe modificări. Clar, este cam aceeași echipă. O echipă bună, o echipă solidă. Alibec, fostul nostru jucător. O să fie interesant. O să fie interesant acest meci. Îi dăm drumul la această partidă. Vedem acolo debutul lui Tudor Băluță, foarte bine Panțăru aici, să vedem, poate pleacă cineva, nu pleacă, se țin bine cei de la CFR Cluj, care au foarte mulți foști jucători care au jucat și la noi, spre exemplu Chipciu, Bălgărdean, Alibec, cum v-am zis, și a fost și într-un timp la Tovlevici, wow! Ok, primul șut pe poartă și la Tovlevici, deci foarte, foarte mulți jucători. Manea, care a jucat și la FCSB și la CFR Cluj. Deci, mulți jucători care au jucat pentru ambele echipe. O să fie un meci interesant. Momentan începe foarte tare CFR-ul. O, Cheșeru, Claudiu Cheșeru, trebuie să vină cineva la suport sau... nu știu ce s-a întâmplat aici. Sincer, așteptam să vină cineva, pentru că știam că Bălgrădean se descurcă acolo. Dar cred că trebuia să încerc un șut mai hotărât. Am zis că merg la sigur cu o pasă, dar a venit foarte târziu cineva acolo. Hai să vedem că încă... da, voiam să zic că încă nu s-a terminat faza. Dar foarte solizi băieții. Ghiță, foarte bine Ghiță. Băluță, printre primele atingeri la balon. Tavi greșește acolo, prins între mulți jucători. Pasă pentru Chipciu, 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 pasă mijloc pentru Fofana, scoateniță. Bine, mă, Florine. Floriniță ne scoate și de data aceasta o centrare simplă pentru Panțăru. Plecăm pe contraatac. Doamne, ce pressing fac cei de la CFR Cluj, nu vine să cred. Du-te, du-te, Claudiu, Claudiu, Claudiu Cheșeru. Ia să vedem, încercăm și un șut. Poate, poate, Bălgrădean, direct în Bălgrădean. Băluță, ne ține în joc. Pas pentru Olaru, Olaru. No, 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 am încercat ceva acolo, dar Olaru n-are skill moves. Am uitat de partea asta. Băi, foarte mult pressing în jocul celor de la CFR. Nu știu dacă ați putut observa când a început faza, dar... oh, pierd mingea aiurea. Coman, foarte bună trecerea lui Coman. Să vedem pentru Claudiu Cheșeru. Cu capul! Cu capul! Nu mă așteptam să dea atât de bine și Bălgrădean scapă mingea. Wow! Ce centrare dă Coman! Wow, jos pălăria pentru Claudiu Cheșeru, jos pălăria, ăsta e un atacant de mare clasă, nu mă așteptam să dea atât de bine și uite că este golgheterul campionatului Cheșeru la 34 de ani, dacă vă vine să credeți, bine, bine acolo Budescu, cât pe ce să recupereze. Băluță recuperează bine mingea. Mi-a plăcut de Băluță, de ce să mint? Mi-a plăcut de Tudor Băluță. Încerca săracul acolo să urce, dar la fel pressing-ul e monstru pentru ce se întâmplă aici. Octavian Popescu îl urcă pe Sorescu pentru Radu. A intrat Radu în locul lui bine Olaru. A intrat Radu în locul lui Budescu, nu prea mi-a plăcut de Budescu ce a făcut meciul ăsta, Panțăru, în schimb Panțăru e chiar din ce mai interesant, de pasă în offside, asta este. Centrare, Alibe Costache, un șut acolo, dar a fost offside, frumoasă fază totuși, frumoasă fază, nu văd terenul de nocturna celor de la CFR. E puțin ciudat, pas acolo pentru Tavi, Tavi îl vedem în mijloc, Radu pentru Coman, Florinel, nu, nu, ce a fost asta, Coman, ce a fost asta, Florinel, tu trebuie să fii numărul 7, să rupi acolo,
Dar nu. Of. Nu, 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 nu prea m-a impresionat Florinel, din păcate. Din păcate Florinel e un într-o cădere și în realitate și în FIFA. Hai, arătăm că nu e așa. Arătăm că nu e așa. Florinel, nu e așa. Mă scuzați. Îmi retrag cuvintele. S-a supărat pe mine Florinel și a zis: "Ba piciorul, îi dau lui ăsta gol." Da, mă, da. Se mai întâmplă și la case mai mari. Se mai întâmplă. Florinel înscrie și el un gol. Înscrie și el un gol și este timpul să facem ceva schimbări. Chișerul deja nu prea mai poate. O să intre și Ion. Vreau să joace puțin și Robert. Intră Perianu și cam atâta, pentru că a mai intrat și Radu. Mai odihnim puțin din jucători și încercăm să ținem de posesie. Pentru că avem 2-0, meciul ar trebui să fie destul de simplu de acum încolo. Bună pasă pentru Tavi. Bună pasă, îl vedem acolo liber. Radu, foarte greu pleacă Radu, dar Radu poate înscrie și el și face 3-0. Scor de neprezentare contra CFR-ului. Marchează și Radu. Cred că primul gol, la fel ca și Coman, Radu înscrie primul său gol. A plecat greu, a plecat foarte, foarte greu acolo, dar finalizarea este impecabilă și Bălgrădean n-are ce să facă, n-are ce să facă. Frumos, la colțul scurt, aia zic, 3-0 și așa o să se termine și partida cel mai probabil. Se termină meciul, 3-0, frumos, cred că urcăm aproape de farul, poate chiar peste farul. Toată echipa a făcut un meci extraordinar, gen toată lumea a jucat impecabil. Vedeți aici, Chișeru a avut un meci bun, Radu, Florinel a avut și el un meci bun, Budescu nu mi-a plăcut de el și de aia l-am și schimbat-o, Laru a avut un meci bun, Cristea, Ghiță și Panțâru la fel, Sorescu nu prea l-am văzut, nu au fost ocazii pe partea lui și Niță ne-a salvat la începutul meciului. Toată lumea este fericită deja, un început foarte bun de campionat. Vedem aici și cât am cheltuit, cât am vândut toate cele. Am adus 4 transferuri, Ghiță, Niță, Sorescu și Băluță. Astea sunt transferurile, 10 milioane de euro ne-au costat și am dat jucători afară. I-am vândut pe suma de 9 milioane de euro. Mai simulăm în ultima zi de transferuri, o și terminăm și vedem dacă mai primim ceva oferte. Oferte pentru Nedelcu. Ceea ce este foarte bine, o să încercăm să scoatem mai mult totuși. Încă o ofertă pentru Nedelcu, la fel, încercăm să scoatem mai mult. Văd că echipele sunt interesate pentru el, plus de asta deja sunt mulți jucători acolo. Băluță clar o să fie titular, după aia este și Șutie și Perianu, săracii nu prea mai au loc să joace. Probabil că unul o să-l fac ca să joace ca și rezerva lui Olaru. Hai să vedem să înțeleg ăștia. Mamă, stai așa, 2.900.000, foarte bine preț. Foarte bine pe preț pentru Nedelcu. Din păcate rămânem cu Vinicius. Pe Radunovic am reușit să-l dăm. Rămânem cu Vinicius aici și cred că echipa este destul de completă după ce o să-l dăm și pe Nedelcu, ca să nu fie cineva în plus. O să văd pe cine fac M, pe Șut sau pe Perianu. Chiar n-am idee. Striker avem, dar a rămas și Dumiter, să zicem, în plus, poate și Mamut. Dar în rest suntem ok. În rest suntem ok. Gheorghe la fel, o să jucăm cu el, o să alternăm pentru că urmează multe meciuri. Ofertă și pentru Panțâru, dar n-aș vrea să-l dăm pe Panțâru. Ionuț Panțâru chiar își face treaba acolo pe partea stângă. Chiar e super, super bun, ne ajută și pe atac destul de mult. Să sperăm că se vinde Nedelcu, pentru că nu mai e timp. Chiar nu mai este timp, nu știu ce face cu băieții aia. O să acceptăm și a doua ofertă, cască, nu știu, nu se înțelege. Dacă nu se înțelege în ultima oră, pică transferul, gen, și o să fie făcut la iarnă, ia să vedem. Da, mă, l-am vândut, am luat 2.200.000, ceea ce e super, super bine pentru Nedelcu. Da, din păcate nu mai putem să discutăm cu Kirikeș. Vedem la iarnă, poate reușim să-l convingem să vină încoace. În orice caz, asta este echipa după primul
prima perioadă de transferuri și eu zic că am făcut o treabă bună, ne-am descurcat, suntem și bine cu banii. Vin și scouterii, băieți. O să avem ceva tinere talente, o să mă uit imediat. Oferte pentru Perianu de la Düsseldorf, fix de la echipa lui Nedelcu, de unde a venit Nedelcu, dar nu o să-l dăm pe Perianu. Suntem și pe primul loc la egalitate de puncte cu Academica. Wow, am luat doar 2 goluri, am înscris 12. Interesant, n-avem cel mai bun atac. Îl împărțim cu Argeșu, care și ei au 12 goluri, dar avem cea mai bună apărare din Liga 1. Și urmează derby cu cine? Cu cine? Cu Dinamo. Episodul următor, până atunci o să simulăm să vedem dacă se mai întâmplă ceva, dar nu cred. Da, tată, urmează derby în episodul următor cu Dinamo. Avem și primele meciuri în Conference League. Vedem aici două meciuri și cu Craiova. Avem două meciuri, una după alta, după aia cu Academica și cu Roma. Deci, mamă, ce meciuri, ce meciuri. Wow, urmează un episod următor foarte interesant. Da, lăsați acolo un like, sper că a plăcut episodul. Ne vedem în episodul următor. Pa, pa!